Ați auzit de Alfa Romeo Milano? Sigur nu ați auzit. Și asta pentru că nu există. Milano a existat doar 5 zile din momentul lansării sale, deoarece guvernul italian a contestat această denumire. Vă veți întreba de ce a făcut acest lucru. Simplu, pentru că mașina este produsă de grupul multinațional Stellantis Europe și este asamblată în Polonia. Astfel, guvernul italian s-a opus cu vehemență ca o denumire atât de italiană ca Milano să fie afișată pe un automobil ce nu se face pe pământ național. Veți spune ce atâta naționalism și mândrie, însă nu trebuie să uităm că Alfa Romeo este practic, alături de Ferrari, mândria constructorilor italieni de automobile. Așadar, o fi bine pentru afaceri ca globalismul și corporațiile să dețină controlul, dar nu și pentru ego și mândrie. Și de ce să nu recunoaștem? Este corect ca acestea să existe, astfel fiecare popor își poate promova valorile. În aceste circumstanțe am putea spune că micuța mașină a fost oarecum renegată de proprii săi părinți și pentru că este cel mai mic automobil în producție din prezent, produs de Alfa Romeo, a fost și normal să poarte numele de Junior. Dar dacă este cel mai mic, nu înseamnă că nu trebuie să respecte moda vremii. Astfel, mașina aparține clasei subcompacte de SUV-uri, deci este un crossover. Totuși, dacă avea să fie un fel de oaie neagră a familiei, nu se putea să nu moștenească frumusețea specifică a automobilelor Alfa Romeo. Iar acest lucru se întâmplă și datorită faptului că a fost desenată la Centro Stile di Alfa. Ați zice așadar, este desenată de un italian. Și aici vă înșelați. Desenatorul mașinii este un anume Alejandro Monsonero Romano și este de naționalitate spaniolă. Chiar și așa, omul a înțeles perfect moștenirea și valorile italiene și a reușit să construiască o mașină respectând foarte bine acest lucru, iar mașina este o Alfa din orice unghi ai privi-o. Văzută din față, nu poți să nu remarci imediat grila triunghiulară, specifică Alfelor, iar felul cum au fost desenate farurile sunt în concordanță perfectă cu ultimele creații ale producătorului italian. La spate, blocul optic este și acesta unul deosebit și foarte bine integrat în linia mașinii, punând în valoare automobilul și oferind o stilistică deosebită, specifică Alfa Romeo. Iar ca să nu greșești, pe mașină este scris clar pe capacul de la portbagaj acest lucru. Grija deosebită cu care a fost desenată se poate remarca chiar și în cele mai mici detalii, iar acest lucru se observă la spate, unde clanțele ușilor sunt încastrate în caroserie, iar pe montantul C vei regăsi cumva desenată emblema Alfa Romeo. Dar știi oricum că este o Alfa, pentru că niciun alt producător nu mai desenează niște jante atât de frumoase și cu un desen ce parcă simbolizează o floare sau mai bine spus frunza de trifoi. Alfa Romeo Junior este o realizare stilistică și așa trebuie să fie, pentru că dintotdeauna aceștia au produs nu doar mașini, ci opere de artă în mișcare. Singurul lucru un picuț cam detestabil este că s-a utilizat cam mult negru și plastic, dar așa este moda auto din ultimii ani. Iar acesta este în multe locuri de tipul piano black și nu știu cât de bine va rezista la zgârieturi și capriciile vremii. Fiind construită de Stellantis, mașina are o configurație de construcție specifică acestora. Așadar, avem motorul în față și tracțiunea pe puntea din față. Iar acest lucru se aplică fie că vine vorba de un motor termic sau electric. Mașina vine în multiple echipări, cu denumiri începând cu electrica și continuând cu speciale și veloce. Dacă primele două dezvoltă 156 de cai putere, Veloce este cu mult mai sportiv, având sub capotă numai puțin de 281 de căluți și reușind demaraje de mașină de raliu, prinzând suta în aproximativ 6 secunde. Așadar, după cum se observă, avem un junior foarte vivace. Chiar dacă la cei aproape 4,2 metri ai săi, nu ai crede asta. Totuși, motorul este unul mic, de doar 1,2 litri, turbo și având doar 3 cilindri. Păcat că producătorii nu i-au dat totuși 4 cilindri, dar nu ai ce face cât timp politicul obligă la respectarea unor norme de poluare tot mai stricte. Din acest motiv, mașina a primit și un motor electric, fiind încadrată ca mild hibrid pentru a satisface aceste reglementări. Pentru același motiv se construiește și în format pur electric și are la bord o baterie de 54 de kWh, de la care se așteaptă o autonomie rezonabilă în jurul valorii de 410 km. Dar sigur nu aceasta va fi în fruntea alegerii cumpărătorilor. Mașina este echipată cu o cutie de viteze EDCT cu 6 rapoarte,
așadar are un mod confortabil de a fi condusă, așadar un plus. Altul este manevrabilitatea, pentru că mașina nu este mare, dar oferă totuși un spațiu suficient. Puterea oferită la dimensiunea sa este mai mult decât corectă și suplimentar mai mulțumește și pe cei îngrijorați de soarta planetei. Astfel, Alfa Romeo Junior reușește, am putea spune cu un foarte mare succes, să satisfacă așteptările ce le avem în ultimii ani de la automobile și mai oferă ceva în plus. Este frumoasă.